Salutare lume, eu sunt Andy și astăzi facem un nou clip după acest canal. În acest clip vreau să vorbim despre experimentul Philadelphia. Experimentul Philadelphia este un presupus experiment militar în care nava USS Eldridge a trebuit să fie făcută invizibilă. Povestea este în general considerată o păcăleală. În 13 ianuarie 1955, un cunoscut cercetător al fenomenelor misterioase, în special a fenomenului OZN Morris Key Jessup, a primit o scrisoare ciudată de la un oarecare Carlos Allende. Scrisoarea conținea date dezvăluite de acest Carlos despre implicarea lui în ceea ce a numit experimentele din Philadelphia. Pe scurt, Carlos Allende spunea că a fost membru al echipajului distrugătorului USS Eldridge, vas american de luptă implicat pe tot parcursul anului 1943 într-o serie de experimente legate de capacitatea de a ascunde radarului vasele de luptă. Experimentele au început la începutul anului 1943 pe șantierul naval militar din portul Philadelphia. Seria de experimente strict interzise au primit indicatorul Rainbow. Experimentele au fost conduse de fizicianul Dr. Franklin Renault, dar anumiți martori intervievați mai târziu de Jessup au declarat că l-a observat pe fizicianul Albert Einstein, iar cu un an înainte pe Nicolae Tesla. În vara lui 1943, mai precis în iulie, experimentele erau aproape de succes. Aparatura instalată la bordul lui ISS Eldridge a funcționat perfect, astfel încât vasul a devenit invizibil pe radare. Problema care a apărut a fost că uriașul vapor era învăluit în timpul experimentelor în nor cerușiu puternic încălcat electrostatic. Martorii de pe vas spuneau că echipamentele metalice scoteau scântei ciudate albastru-verzui. Apoi, la 28 octombrie 1943, s-a reluat experimentul. Se pare că pentru a face vasul invizibil pentru ochi, la fel cum dispare o mărgea de pe sticlă într-un pahar cu apă. Imediat s-a pornit experimentul. Vaporul a fost înconjurat de faimosul nou cerușiu, apoi energia pulsată în echipamente a fost intensificată treptat. Marinarii au auzit zburnetul echipamentului, iar martorii au văzut de pe chei cum vasul dispare, împreună cu ceața cenușie. Interesant a fost că urma vasului era vizibilă în apă, cu o impresiune de pantof gigantic. Apoi și această urmă a dispărut. Vasul se volatilizase. Imediat au sunat telefoanele în baza navală din Philadelphia și cel din portul Norfolk, situat la 600 de km distanță. Au anunțat speriați că vasul USS Eldridge se află la intrarea în portul lor. Nu a apucat să se denumească ce și cum, pentru că cei din Norfolk au sunat nervos să spună că nu mai văd distrugătorul, iar vasul a apărut în locul lui. Marinarii au povestit scene de coșmar. Unii dispăruseră, alții pur și simplu arseseră prin combustie spontană. Oricum, cei care mai erau în viață pe vas sufereau cumplit. Marina militară americană a ordonat imediat încetarea oricărui experimente, iar vasul USS Eldridge a fost vândut după război flotei militare a Greciei. Jessup a cercetat mai îndeaproape cele declarate de Allende, care între timp dispăruse, și a întrebat Marina SUA despre evenimentele din portul Philadelphia pe parcursul anului 1943. Deși inițial a neghiat vehement, Marina SUA a admis în cel din urmă că au avut loc niște cercetări legate de aplicarea forței electromagnetice pentru a ascunde navele de radar. Jessup strânsese deja destule dovezi, dar nu a mai apucat să le facă publice, deoarece s-a sinucis într-o seară ploioasă, aruncându-se de la etajul unui hotel. Aparent, omul nu avea niciun motiv să moară, era în culmea gloriei publiciste, dar ancheta poliției a stabilit că s-a aruncat sigur de la fereastră. Dosarul care conținea dovezile legate de primul experiment reușit de teleportare a dispărut, iar opinia publică a rămas cu o legendă care probabil nu va fi elucidată niciodată. Ce a fost indignația aceea de octombrie 1943 în portul Philadelphia. Vă mulțumesc de vizionare și pentru data viitoare o să pregătesc încă un episodul la fel de interesant. M-am gândit să postez zilnic, deoarece așa o să am timp să postez, pentru că eu mă întorc de la școală pe la ora 7 și să nu vă las cu un episod pe săptămână. O să postez topuri, dar și povești cum am povestit acum. Eu vă mulțumesc și ne revedem data viitoare.